Vă salut! Haideți să vedem acest kit de ascuțire de la Husqvarna. O să-i facem și un unboxing. Este pentru lanț cu pasul 3.8, este mini, cum am eu acum pe drujba asta. Și de ce fac acest clip? Inițial nu am vrut să-l mai fac, dar am primit multe întrebări la celălalt clip cu ascuțirea lanțului și la alte clipuri și părea puțin neclar din ce se compune un astfel de kit și de unde se cumpără. Deci, acesta este kitul, costă 65 de lei, nu știu dacă se vede bine aici, și eu l-am luat din reprezentanța Husqvarna. Din ce se compune el? Așa cum vedeți, are două pile, are un mâner și o pilă plată. Deci mânerul, prin apăsare, se poate băga sau scoate o pilă și se pot înlocui între ele, dar eu mi-am luat un mâner separat. Ăsta este 8 lei, același tip de mâner, pentru că așa se apasă aici și se bagă pila, pentru că nu stau să bag și să scot pila, să am fiecare pilă cu mânerul ei. Mai are dispozitivul care se pune pe lanț și diferența ar fi la acest dispozitiv, cred că cel din spate pentru limitatori este separat de acest dispozitiv, nu este ca la kitul celălalt. Până îi facem un unboxing, să vedem clar toate astea care sunt aici și în special ăsta pentru limitatori. Pentru acest pas de lanț avem acum de la Husqvarna și un X-Cut. Ăsta e nou, poate o să fac în viitor un clip cu el, dar pentru cei care sunteți interesați și vreți să vă luați un lanț pentru acest pas, avem și X-Cut acum. Acum să desfacem asta de obicei. Plasticul ăsta e foarte bine prins în sistemul ăsta. Aici nu merge decât prin tăiere. Și le scot să le vedem cât mai bine, apoi o să încerc și o mică demonstrație pe lanț ca să vedeți. Avem ceva instrucțiuni și pe aici cum să-l folosim. Părerea mea este că este un kit foarte bun pentru ascuțit, foarte ușor de folosit, așa cum ați văzut și înainte. Deci, în principiu, ăsta e dispozitivul care se așează pe lanț. Două săgeți care ne spun în ce parte să-l punem. Mânerul Made in Sweden scrie aici pentru pile, două pile rotunde și o pilă plată. Acesta este pentru limitatori, dispozitivul pentru limitatori. O să încerc acum să le și așez, schimb puțin cadrul să vedeți cât mai bine și să și exemplific puțin cum se folosește, cu toate că ați văzut și în celălalt clip cu cealaltă Husqvarna. Ăsta este dispozitivul de pus pe lanț. Am băgat pilele în fiecare mâner, deci se așează foarte simplu, cu săgețile în față, așa cum ați văzut și în clipul trecut. Apoi cu pila 2-3 treceri și ne mutăm la următorul. Deci o chestie foarte simplă. Dispozitivul pentru limitatori nu este ca la celălalt cu hard și soft pentru lemn de esență diferită. Pur și simplu dinții se așează aici în găurile astea. Limitatorul iese, dacă iese, chiar merge luat puțin acum, așa cum vedeți. Și cam asta e. Lanțul e relativ nou, așa că distanța nu este foarte mare ca trebuie pilită. Deci, în principiu, un dispozitiv foarte simplu de folosit, la un preț bun, care își face treaba perfect și foarte ușor de folosit. Acesta a fost kitul.
Sper că am răspuns prin acest clip la mai multe întrebări pe care le primeam destul de frecvent. De unde se poate lua, ce conține un astfel de kit, cât costă, eventual și cum se folosește. Unul dar ați mai văzut în clipurile mele. Așa că până la un nou clip legat de aceste drujbe sau ce mai au pentru ele, vă salut și vă doresc mult spor la treabă.